binecuvânteze. Amin. Astăzi se sărbătorește ziua Cincizecimii, dar am pe inimă un alt mesaj. Totuși, aș vrea să împărtășesc două lucruri care am în inimă când mă gândesc la ziua Cincizecimii. Primul lucru este, ce s-a întâmplat în ziua Cincizecimii, este că s-a împlinit o promisiune a lui Dumnezeu. Domnul Iisus a spus la ucenici, Duhul Sfânt va veni. Și deși ucenicii n-au știut exact cum o să se întâmple, nu știau că o să vină un vânt puternic, nici nu știau că o să fie flacără ca limbi de foc, dar ce a promis Domnul s-a înfăptuit, chiar dacă ei n-au știut cum. Totuși, ei au făcut un lucru. Au ascultat de ce a zis Domnul Iisus. Domnul Iisus le-a zis să nu plecați, rămâneți aici până primiți ce a fost făgăduit. Deci, și noi, dacă vrem să vedem împlinirea promisiunilor lui Dumnezeu în viața noastră, chiar dacă unele nu știm cum se vor întâmpla, noi trebuie doar să ascultăm ce ne-a zis Domnul Iisus și vom vedea aceste promisiuni care se împlinesc. Și un al doilea lucru este, mă gândesc când s-a întâmplat împlinirea acestei promisiuni, Biblia spune că ei erau împreună acolo, în odaia de sus, și sunt sigur că nu era prima dată când ei se întâlneau acolo. S-au mai întâlnit de câteva ori acolo. Și mă gândesc, poate în ziua respectiv, tocmai unul a zis, astăzi sunt prea obosit să mă duc. Astăzi sunt ocupat. Astăzi e vreme frumoasă afară, mă duc la un catar. Și, din păcate pentru el, tocmai în ziua când el nu a venit, Dumnezeu a făcut ceva extraordinar. Sigur, el, în continuare, cred că a rămas creștin, dar a pierdut o experiență extraordinară cu Dumnezeu. De ce? Pentru că nu a fost perseverenți. Biblia ne spune să nu obosiți în facerea de bine, pentru că la vremea potrivită veți primi o răsplată. Deci, să fim perseverenți în ceea ce știm că Dumnezeu ne-a spus să facem. Vreau să citesc două scripturi. Prima este în Luca 16, versetul 8, și apoi Matei 10, versetul 16. Luca 16, versetul 8. Stăpânul lui a laudat ispravnicul nedrept pentru că lucra se înțelepțește, căci fii veacului acestuia față de semenii lor sunt mai înțelepți decât fii luminii. Fii veacului acestuia față de semenii lor sunt mai înțelepți decât fii luminii. Și apoi în Matei 10, cu 16, iată, eu vă trimit ca niște oi în mijlocul lupilor, fiți dar înțelepți ca șerpi și fără răutate ca porumbei. Aș dori să mă rog să cer ajutorul lui Dumnezeu. Tată Ceresc, mulțumesc pentru această după-amiază, mulțumesc pentru dragostea Ta și mulțumesc pentru că Tu, cum putem vedea în Scriptură, mereu împlinești cuvântul Tău. Chiar dacă tot timpul nu înțelegem cum faci Tu lucrurile, dar noi ajută-ne să rămânem credincioși, așa cum au fost primii creștini și au văzut împlinirea promisiunilor Tale. Și Te rog în această după-amiază să ne deschizi inima, să ascultăm cuvântul Tău și viețile noastre să fie schimbate și ajută-mă să vorbesc așa cum trebuie să vorbesc. Amin. Amin. Domnul Iisus spune, fiți înțelepți ca șerpi. Nu cred că în Scriptură există un loc unde Dumnezeu ne spune, uitați-vă la acest animal și învățați ceva de la el. De obicei, șarpele nu este un exemplu bun.
Și totuși aici Domnul Iisus, în Matei 16, în Matei 10 cu 16, de fapt zice, iată, eu vă trimit ca niște oi în mijlocul lupilor, fiți dar înțelept ca șerpi și fără răutate ca porumbei. Dacă Domnul ne spune, fiți înțelept ca șerpi, înseamnă s-ar putea că, de fapt, noi de multe ori, tocmai, nu suntem înțelepți ca șerpi. Și atunci El ne îndeamnă la acest lucru. Deci, în această seară, aș vrea să ne uităm la un șarpe, să-l studiem. Să nu vă fie frică, n-am adus niciun șarpe din Africa. Deci, șarpele care vom studia este un personaj rău din Scriptură. Și o să avem timp să vedem ce spune Scriptura despre ce a făcut acest șarpe. Poate o să te gândești că de ce să mă gândesc la să luăm timp în această după-amiază să studiem un personaj rău. De ce să nu studiem David? De ce să nu studiem Iosua? De ce să studiem despre un șarpe? Din două motive. Primul, personajul se află în Scriptură. Deci este acolo pentru învățătura noastră. În al doilea rând, trebuie să studiem de ce. Pentru că atunci când știm ce vrea dușmanul nostru să ne facă, suntem mai pregătiți ca să nu cadem în capcanile lui. Și legat de asta aș vrea să citesc chiar o întâmplare care o găsim în Cartea Regilor, unde vedem că e bine să știi dinainte ce planuiește dușmanul tău. Noi toți știm că avem un dușman, Biblia zice, dușmanul vostru, diavolul. Deci avem un dușman și, bineînțeles, el nu planuiește lucruri interesante pentru noi. Deci, în 2 Rege, capitolul 6, citesc, începând de la versetul 8, citim așa. Împăratul Siriei era în război cu Israel. Și într-un sfat pe care l-a ținut cu slujitorii săi, a zis, tabăra mea va fi cu tare loc. Dar omul lui Dumnezeu a trimis să spună împăratului Israel, ferește-te să treci pe lângă locul acela, căci acolo sunt ascunși sișerieni. Și împăratul lui Israel a trimis niște oameni să stea la pândă spre locul pe care îi spusese și despre care îi înștiințase omului Dumnezeu. Aceasta s-a întâmplat nu odată, nici de 2 ori. Împăratul Siriei i s-a tulburat inima, a chemat pe slujitorii săi și le-a zis, nu voiți să-mi spuneți care din noi este pentru împăratul lui Israel? Unul din slujitorii săi a spus, nimeni nu împărate, Domnul meu, dar procul Elisei, care este în Israel, spune împăratul lui Israel cuvintele pe care le rostești în odaia ta de culcare. De ce planurile împăratul Siriei nu mergeau atunci? Pentru că prorocul spunea la împăratul din Israel, ai grijă, ai o cursă acolo. Ai grijă să nu treci acolo. Dacă vrem să scapăm de capcanele celui rău, trebuie să știm care sunt strategiile lui. Trebuie să știm dinainte cam cum lucrează el, unde ne așteaptă el, ca să ne ferim, ca să fim pregătiți. Deci, este de folos din când în când să studiem și ființe mai puține frumoase cum sunt șarpele. Personajul care o să-l vedem se găsește în Exodul, în primul capitol. Este vorba de acel faraon care s-a ridicat și care Biblia spune nu-l cunoștea pe Iosif și care a planuit lucruri foarte negative împotriva copiilor lui Dumnezeu. Ceea ce este interesant, în Egipt, uneori faraon era numit fiul lui Ra. Ra era un Dumnezeu și când vă uitați la, să zic, imaginea acestui Dumnezeu, era Dumnezeu soarelui, peste capul lui era un fel de soare, dar deasupra este un șarpe. Da? Și dacă vă uitați la ieroglif și la multe imagini din Egipt, la ce se închinau ei, o să vedeți că șarpele e destul
de prezent acolo și nu este de întâmplare. Și înainte să citesc despre acest personaj, aș vrea să subliniez un lucru. Domnul a spus să fiți înțelepți ca să șerpi. Nu a zis fiți șerpi. E o diferență, da? Fiți înțelepți ca să șerpi, dar să nu fim șerpi. Să nu fim pui de năpăci, cum a spus la farisei sau la cei care nu vreau să cadă în cuvântul lui Dumnezeu. Să fim cași, adică să ne uităm și să luăm ceva bun de la ei. Adică ceva bun. Ceva care ne poate ajuta. Deci, cartea Exodul, citesc versetul 1, începând de la versetul 8, și spune, cuvântul lui Dumnezeu spune, peste Egipt s-a ridicat un nou împărat, care nu cunoscuse pe Iosif. El a zis poporului său, iată că poporul copiilor lui Israel este mai mare și mai puternic decât noi. Veniți, hai să mă opresc mai întâi aici. Faraonul spune despre poporul lui Israel, care acum ei experimentau binecuvântarea și împlinirea promisiunilor care Dumnezeu a făcut lui Avram, când a zis lui Avram, voi înmulți semânța ta, o să fii un popor foarte mare. Și iată că în Egipt acest lucru se întâmplă, ei încep să se înmulțesc, ei încep să devină un popor mare, ei încep să devină un popor puternic. Și aici, chiar din gura faraonului, faraonul el singur mărturisește și spune, ei au devenit un popor mai mare și mai puternic decât noi. Și totuși noi știm istoria și știm că acest popor va ajunge să fie robit. Și îmi pun întrebare, cum unul care e mai slab robește unul care este mai tare? Dacă ei erau mai puternici și mai tare, cum au ajuns în robie? Și întrebarea asta mă interesează pe mine și pe tine, pentru că de multe ori viața noastră cam asta este. Scriptura ne spune, în Hristos aveți victorie. Cel care este în voi este mai puternic decât cel care este în lume. Dar cum cel rău face să plângă copilul lui Dumnezeu? Cum cel rău face uneori că mulți copii al lui Dumnezeu să fie speriat de el? Am auzit copii al lui Dumnezeu care îmi spun, eu nu mă rog cu voce tare. De ce? Mi-e frică dacă mă aud de cel rău. Și avem atâtea promisiuni care ne arată că noi suntem în poziție de a câștiga bătălie. Dar în ziua de zi cu zi nu vedem acest lucru. Deși în Iisus Hristos cu adevărat suntem mai puternici. Ce se întâmplă? Ce se întâmplă și cu ei? Erau mai puternici, dar au ajuns în robie. Cel mai slab decât ei a ajuns să-i robească, să-i stăpânească. De ce? Versetul 11. De fapt, versetul 10. Faraon spune, veniți să ne arătăm iscuzit sau, cum se zice? Da, știți. Fața de el, ca să nu crească, pentru că nu cumva, dacă se va întâmpla un război, să se unească și el cu vrăjmașii noștri, să le bată și să iasă apoi din țară. Și au pus peste ei ispravniciei ca să-i asuprească prin muncii grele, astfel a zidit el cetățile Piton și Ramses ca să slujească de ambare lui Faraon. Veniți să ne arătăm iscutiți, înțelepți, priceput. Se poate spune și șmecher, nu știu. Da? Dar, hai să zic așa, Faraon zice, venit și hai să folosim asta, ce avem noi aici, care nu au animale. Hai să folosim asta. Ce putem face? Sunt mai puternici. Sunt mai mulți decât noi. Dar noi nu vrem că ei într-o zi să se vascale împotriva noastră sau să plece. Vrem să avem stăpânirea asupra lor. Cum facem ca să stăpânim unul care este mai puternic
decât noi. Au zis, o să fim șmecheri, o să fim înțelepți, o să fim iscuțiți sau o să fim pricepuți. Asta este personajul, asta este șahul. Și în această seară aș vrea să mă uit cu ajutorul lui Dumnezeu la acțiunea care a avut, la trei aspecte ale acțiunii lui sau capacitatea lui de a fi înțelept, a lui Faraon de a fi înțelept. Primul lucru care observ la acest Faraon este când el a ajuns la putere, ca mulți oameni când ajung la putere, se gândesc la stabilitatea împărației lor. Adică se gândesc să stea la putere cât de mult pot ei să stea la putere. Și din cauza asta se uită în jur și încearcă să vadă ce poate fi un pericol la puterea care o am eu acum. De unde poate veni un pericol pentru mine? Ce poate destabiliza împărația mea? Și se uită în jur și vede copiii lui Israel, care, vă spun, în vremea respectiv, erau niște oameni pașnici care se ocupau de oi, ciobani sau... Nu era o armată. Era un popor pașnic. Dar el a zis, da, ei sunt mulți. Dacă vine un război și ei se alătură pe dușmanii noștri, noi o să fie rău pentru noi. Ce face Faraon? Faraon anticipează. Există cuvântul ăsta? Nu? Ok. Faraon anticipează. El anticipă problemele înainte să se ridice. Înainte ei să vină împotriva lui, el vede pericolul și zice, trebuie să fac ceva înainte să ajungă problemele. Și asta e ceva înțelept. Să fii în stare să vezi pericolul înainte să se ridice el. De multe ori căutăm să ieșim din probleme, când de fapt multe probleme am fi putut să le evităm dacă noi anticipăm. Există o întâmplare între doi oameni care erau prieteni, cred că v-am mai spus, și unul era bogat și unul era sărac, dar erau prieteni. Bogatul avea un car, ca să zic, avea mai multe, poate avea 6 cai care tragea carul lui, care aveau mușchi care erau sănătos, iar săracul avea decât ceva micuț, un carot micuț și cu un singur cai care puteai să desenezi oasele pe el, adică slab și așa mai departe. Și într-o zi s-au întâlnit și bogatul îl întreabă pe sărac, unde te duci? El zice, pe mă duc acolo. Zice, tu mergi în călătorie cu un cal așa slab. Dacă intri în noroi, el nu o să-ți poate scoate pe tine și lucrurile tale. E prea slab. Dar eu, uite, am 6. Dacă intri în noroi, n-am probleme. Prietenul lui sărac i-a spus așa. Eu nu sunt în pericol. Tu ești mai în pericol decât eu. Pentru că știu că calul meu e slab, am grijă niciodată să ajung în noroi. Dar tu, pentru că te crezi puternic, nu iei nicio precauție. Și într-o zi vei intra într-un noroi, poate unde nici caii tăi puternic nu o să te scoată. Uneori este mult mai înțelept să previi și să eviți. Asta face acest șapte. Înainte ca Israel să devină o armată puternică, înainte ca Israel să devină un pericol pentru ei, el previne și acționează înainte.
Domnul Iisus este un exemplu pentru noi. Ce putem vedea în viața Domnului Iisus? De exemplu, vedem că Domnul Iisus spune la Petru, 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 cel rău v-a cerut, dar m-am rugat pentru tine. M-am rugat pentru tine. Domnul Iisus s-a rugat pentru Petru înainte ca Petru să treacă prin, să zic, tentație sau situația grea în care avea să treacă. Dar Domnul Iisus s-a rugat pentru el înainte. Și o să spui, da, dar Domnul Iisus a știut înainte, eu nu știu lucrurile înainte. Unele chestii poți să le știi dinainte, dacă iei timp să te gândești. Când Domnul Iisus învață despre rugăciune, la un moment dat ne spune, când ne rugăm, să spunem, și nu ne duce în ispită și izbavește-ne de cel rău. Ce ne învață Domnul Iisus? Înainte să vină ispită, roagă-te. Pentru că atunci când este ispită, să ai putere, să treci peste. Dar noi uneori nici nu ne rugăm Dumnezeu să ne dea putere să scapăm de ispită, pentru că poate suntem, nu știu, negligenți sau naivi. Ar trebui să ne așteptăm că o să avem ispite și persecuții în această lume. Deci putem să ne rugăm înainte. Dacă anticipezi lucrurile înainte să apară, problemele înainte să apară, ești un om înțelept. Mă gândesc chiar la Domnul Iisus. După botez, Biblia spune că El a fost condus de Duhul lui Dumnezeu în pustie să se roage și a stat în post 40 de zile. Și mi-am pus această întrebare. Am zis, oare s-a dus acolo pentru că tocmai Dumnezeu, Duhul Sfânt știa că acum că Dumnezeu a declarat clar din cer când a ieșit din apa botezului, tu ești Fiul meu prea iubit și era gata acum să înceapă lucrarea lui Dumnezeu, sigur Dumnezeu știa că cel rău o să vină cu ispită cum n-a mai venit. Și că Domnul Iisus să fie pregătit și gata, Duhul Sfânt l-a condus în pustie să fie în post atunci când cel rău o să-l atace foarte tare. Și de ce m-am gândit la acest lucru? Pentru că mi-amintesc când eram un adolescent și m-am întors la Dumnezeu, într-o zi am avut pe inimă, de fapt pe inimă, Duhul lui Dumnezeu. Cred că sigur că a fost Duhul lui Dumnezeu când văd ce s-a întâmplat după, dar pur și simplu n-am auzit o voce, deși pot să auzi și voci, adică oameni din mine, unii au auzit voci, dar vreau să zic, în inima mea am avut un îndemn de la Dumnezeu să postez. 3 zile. Și am zis, ok, o să fac. Atunci eram, să zic, mai ascultător decât acum. Domnul să mă ajute să fiu ascultător cum eram atunci. Și am început postul prima zi. A doua zi a venit o ispită. Și dacă nu eram în post, nu aș fi rezistat. Dar Dumnezeu a știut înainte, de asta mi-a zis, eu știu ce vine, tu nu știi. Dar vreau să fii gata. Vreau să anticipez. Începe să apostești și să te rogi. Noi nu știm tot timpul ce vine înaintea noastră. Dar de asta avem Duhul Sfânt. Copiii lui Dumnezeu sunt călăuziți de Duhul Sfânt. Dar este important să înțelegem, uneori Dumnezeu o să ne conducă să facă lucru nu pentru ce s-a întâmplat sau ce se întâmplă acum, dar pentru ce se va întâmpla. Nu e așa că Domnul Iisus, când vorbea de distrugerea Ierusalimului, a spus la oamenii, rugați-vă să nu se întâmple în iară. Va veni un mare necaz. Dar voi rugați-vă înainte, că atunci când vine acest necaz, voi
să fiți mai pregătiți. Dacă vrem să fim înțelepți, trebuie să anticipăm. Trebuie să învățăm să ne rugăm înainte să apară probleme. Trebuie să învățăm să fugim înainte să apară complicații. Trebuie să învățăm să evităm să intrăm în noroi, ca să nu ajungem în situație unde acum trebuie să ne luptăm ca să ieșim din noroi. Un alt lucru, un al doilea punct, unde văd că acest om, acest șarpe a fost înțelept, este a văzut pericolul și a zis, trebuie să fac ceva. Îmi doresc să-i stăpânesc. Îmi doresc să am puterea asupra lor, să fiu sigur că ei nu scapă de sub puterea mea. Dar nu s-a oprit acolo. Unde a fost înțelept, a zis, hai să elaborez un plan. Eu vreau să ajung acolo. Dar cum ajung acolo, trebuie să am un plan. Trebuie să fie anumite acțiuni care zilnice o să le fac ca să-mi ating scopul. Scopul lui, bineînțeles, era ei să nu se înmulțească. Zice, sunteți prea mult. Hai să nu vă mulțim. Și astăzi mai există unii faraoni care consideră că pe pământ suntem prea mult și lucrează să mai diminueze numărul populației. Da? Deci, Biblia este foarte actuală. Zice, sunt prea mulți. Trebuie să am un plan. Trebuie să-i opresc. Și ce face? Le dă de lucru. Zice, ok, o să construiesc 2 orașe sau o să construiesc niște construcții în 2 orașe și ei tocmai o să le trimit să lucreze acolo. Și unele cărți istorice sau comentarii explică și cred că trebuie să fie și un adevăr în asta, cum faraonul a procedat. Un lucru este sigur, faraonul nu putea de azi pe mâine să facă din ei sclavi. Nu putea să vină să zic, ok, eu sunt faraon, astăzi am hotărât să fii sclav. Sigur a avut un plan progresiv. De unde știu? Pentru că știu că cel rău așa lucrează. Are planul progresiv pentru a robi și a chinui oameni. Da? Și unii explică că de fapt faraon vine și spune la copii lui Israel, nu, de fapt zice, toți bărbați din Egipt, veniți să construim pentru faraon niște, cum se zice, ambare, sau cum se spune acolo. Și voi, copiii Israel, bărbați, veniți, o să aveți un salariu bun, o să fiți plătit bine și așa mai departe. Și ei acceptă. Dar vedeți, orașele astea de construcție nu erau unde locuiau copiilor lui Israel, erau departe. Și prin asta ce a făcut? A despărțit bărbați de femei. Pentru că acum bărbați erau la muncă acolo și femei erau acasă. Și prin asta a zis, ok, dacă fac asta, gata, nu mai sunt împreună, o să scadă nașterea la copiilor lui Israel. Problema lui este că copiii lui Israel sunt copii lui Dumnezeu și el se lupta cu Dumnezeu. Și nu putea să câștige. Și ei au continuat să se înmulțească. Dar aici vreau să vă arăt că el s-a gândit foarte bine, a avut un plan. Hai că mergeți, lucrați pentru mine. Și apoi ce s-a întâmplat? Puțin câte puțin, egiptenii s-au retras. Și au început au devenit ei șefi de șantier egipteni. Au început să se retragă și să fie numai iudei care munceau și egiptenii erau doar șefi de șantier. Și apoi erau deja acolo pe șantier, veneau unii probabil mușculoși și au început să-i forțeze să lucreze. La început era grad, adică la început
o să vă plătim. Acum nu vă plătim și vă și forță. Progresiv. Faraon a avut un plan și a lucrat progresiv. Și dacă ești un copil al lui Dumnezeu, am o veste bună și o veste proastă. Vestea bună este că Dumnezeu zice, știu gândurile care am cu privire la voi. Dumnezeu are un plan foarte bun pentru tine și pentru noi. Vestea rea este că și cel rău are un plan. Doar că nu este spre binele nostru. Dar cel rău are un plan. Întunericul are un plan împotriva noastră. Și dacă îți observi viața, o să aveți momentul când sunt momentul unde întunericul a vrut să se tragă departe de Dumnezeu. De ce? Pentru că au un plan. Și dacă El are un plan, dacă noi vrem să fim înțelepți, trebuie să învățăm să plănuim. De exemplu, îți propui să te apropii mai mult de Dumnezeu. Întrebare. Ai un plan? Vrei să te rogi mai mult? Întrebare. Ai un plan? Vrei să fii un martor al lui Hristos mai eficient? Întrebare. Ai un plan pentru asta? Dacă nu ai un plan, nu ești înțelept. Pentru că vei avea o dorință, dar nu o vei împlini. Va rămâne o dorință. Vreau să... Și dacă suntem, eu personal, și poate mai mulți dintre noi, dacă suntem sinceri cu noi, să zic, da, de multe ori am zis, vreau să mă rog mai mult, da? Mă rog cum mă rugăm și acum 2, 3, 4, 10 ani. Pentru că nu ai avut un plan. Vreau să mărturisesc despre Domnul, dar nu prea reușesc. Dar oare ți-ai făcut un plan? Pentru că dacă ești aici și vrei să ajungi acolo, îți trebuie un plan. Ceva care o să te ajute, zi după zi să mai faci un pas, să mai faci un pas, să mai faci un pas, ca să ajungi acolo. Un om înțelept planuiește. Face planul. De exemplu, când începe anul, avem planul de citire a Bibliei. De ce? Să ne ajute zi de zi. Până la sfârșitul anului, să putem spune, am citit Biblia. Și eu înainte vreau să citesc Biblia. Citam Biblia, dar știți cum o citam? Azi citesc aici, mâine aici, adică nu avem așa la întâmplare. Și într-o zi am zis, trebuie să citești toată Biblia. Și am avut un plan foarte simplu. Am zis, îmi trebuie un plan. Ok, cum faci să citești? Ok, am citit într-o carte, dacă citești 3 capitole dimineață, la prânz, seara, ceva de genul. În mai puțin de un an o să termin. Și așa am făcut. Am zis, ok, 3 capitole dimineață, 3 capitole la prânz și 3 capitole seara. Și pentru că am avut plan, mulțumesc, am putut să termin, să citesc Biblia și iar am început din nou să citesc și iar mai departe. Trebuie să învățăm să facem planul. Dacă vrem să înaintăm, dacă vrem să progresăm, planul pentru viața noastră de rugăciune, planul pentru ce vrem să facem în casa lui Dumnezeu. De exemplu, ce plan ai anul ăsta? Pentru ce vrei să faci în casa lui Dumnezeu? Ce plan ai ca oameni să vină la Hristos? Că dacă ne limităm doar cu dorință, nu se va întâmpla nimic. Trebuie să avem planul. Faraon, acest 7, a avut un plan bine la punct și foarte progresiv și a ajuns să arobească copilul lui Dumnezeu. Dacă nu am un plan, se întâmplă următorul lucru. În viață mă vor trăi planurile altcuiva. Dacă eu nu planuiesc, altcineva va planui pentru mine. Și ce va plănui pentru mine nu e neapărat ce este spre interesul meu. Vedem ce Faraon a plănuit pentru copilul lui Israel. Sau putem vedea ce plănuiesc unii oameni pentru omenirea pe pământ astăzi. Nu e neapărat strălucit.
Deci, Domnul Iisus ne spune, fiți înțelepți ca niște șerpi. Hai să începem să plănuim. Nu trebuie să fim Einstein ca să plănuim. V-am dat un exemplu simplu. Vreau să citesc Biblia. Ok, ce fac? Zi de zi o să fac asta ca să pot să termin să citesc Biblia. Nu trebuie să faci chestii complicate, dar trebuie să începem să facem chestii simple care ne asigură că progresăm în ceea ce vrem să facem și ceea ce Dumnezeu ne-a chemat să facem. Deci Faraonul a anticipat, a plănuit și el a mai făcut o chestie. El a fost gata, era gata să facă orice că planul lui să aibă succes. Și știa că planul lui să aibă succes va trebui plătit un anumit preț. Pentru că, deși i-a despărțit pe bărbați de femei, dar probabil în weekend unii bărbați se întorceau acasă și era de ajuns că să se nască și mai mulți copii în Israel, Faraon a zis, ce, nu merge. Hai să mergem la o altă etapă. Dacă tot se nasc, sunt gata să merg până să ucid niște copii. De ce zic că a fost gata să meargă până acolo? Pentru că o să vedeți în lumea aceasta, chiar și oameni răi nu vor să facă rău la copii. Bine, sunt excepții. Dar în general și oamenii răi protejează copii. Protejează bebeluși. Dar Faraon, pentru planul lui, e gata să facă orice. Pentru a ajunge acolo. Și la un moment dat dă această poruncă și zice, orice copil de parte bărbătească s-a aruncat în Nil, în apă. M-am gândit la acest lucru care l-a făcut Faraon. De ce doar copii care sunt? De ce doar băieți? De ce a lăsat fete? Și de ce n-a avut nicio milă pentru acei copilași care nu erau încă soldați, care nu erau niciun pericol deocamdată. Dar el, fiind înțelept, zice, sunteți voi copilași, mâncați voi ciocolată acum. Dar mâine când o să aveți mușchi, o să am probleme cu voi. Nu o să mă înșelați cu zâmbetul vostru și de-al lor. Și au ucis copii. Dar el face un lucru. Copii de parte bărbătească. Și când citam acest text, m-am uitat în generația care exact trăim acum. Există un faraon care ucide copii de parte bărbătească. Și o să vă explic. Știți că noi, zilele care le trăim, există un fenomen. Se vrea că bărbați să nu mai fie bărbați, dar să fie femei. Și nu mă refer doar la homosexual. Chiar și heterosexual bărbați, dar să nu se comporte ca bărbați, dar să se poarte ca femei. Pentru că există un faraon care are un plan. Și zice, nu vreau să am de-a face cu bărbat, vreau să am de-a face cu femei. Pentru că bărbatul e cel care mă va zdrobi capul.
Și aici când vorbesc de bărbați și femei, vreau să merg dincolo de, să zic, de starea noastră biologică. Vreau să mergem și mai departe. Pavel spune, imediat vreau să citesc un text, ne spune în Galat, este în Galateni, o scriptură, da, Galateni 4:19. Citeți și versetul 18. Este bine să fiți plini de râvnă întotdeauna pentru bine, nu numai când sunt față de voi, copilașii mei, pentru care iarăși simt durerile nașterii, până ce va lua Hristos chip în voi. Pavel simte durerile nașterii pentru creștini din Galat, zice, aștept să Hristosul să ia chipul în voi. Să fiți cu totul îmbrăcat cu Hristos. Și zilele care le trăim, Cel o face totul ca copiii lui Dumnezeu să nu se formeze Hristos în ei. Să nu se formeze acel copil de parte bărbatească în noi care va zdrobi capul. Pentru că știe, dacă Hristosul se formează în noi, este val de el. Și atunci aplică orice fel de metode. Să ne adoarmă, să ne distreze, să facă, dar nu cumva să se nască acel Hristos în noi. Și faraonul din aceste zile, și el ucide, împiedică să se formeze copilul de parte bărbatească. Când faraonul s-a dus să ucidă copii, bebeluși care plângeau, care nici nu știau să, poate nici nu mergeau, nici nu știau să vorbească, faraon s-a dus, a făcut această acțiune nu pentru ceea ce erau ei, dar pentru ceea ce aveau să devină. Pentru că bebelușii nu erau periculos. Dar ceea ce a făcut el, a făcut asta pentru ceea ce aveau să devină acești copii. Și cel rău face la fel pentru copiii lui Dumnezeu astăzi. Vine în viața ta cu tot fel de șmecherie, de atacuri, nu pentru ceea ce ești tu acum, dar pentru ceea ce vei deveni. Și nu vrea să devii acel om matur în Hristos și va face orice să nu devii matur. Și va face lucruri simple. Îți va da de lucru, exact cum a făcut acest faraon. Îți va da de lucru și nu vei avea timp pentru Scriptură, nu vei avea timp pentru rugăciune, nu vei avea timp pentru a lucra pentru Dumnezeu, nu vei avea timp să faci exact lucrurile care te-ar ajuta să te maturizezi. Și tu o să te gândești, sunt ocupat, n-am timp, și tu crezi că este adevărat. Nu, toate aceste scuze sunt zero. Ce de fapt se întâmplă cu tine, tu trăiești exact planul care cel rău l-a pregătit pentru tine. Pentru că poți să fii un copil al lui Dumnezeu, dar dacă nu ești atent, ceea ce vei trăi nu este ce Dumnezeu a pregătit pentru tine. Dar este ce cel rău a plănuit pentru tine. De aceea Domnul Iisus zice, fiți înțelept. O să închei. Lumea aceasta, după spusele Domnului Iisus, nu este o lume care ne este favorabilă. În sensul că ne-a trimis ca niște miei în mijlocul lupilor.
este o lume plină de capcane, de pericol care există pentru noi ca și copii al lui Dumnezeu. Și de aceea avem nevoie să fim înțelepți. Să începem să anticipăm problemele înainte să se ridice. Să evităm să intrăm în noroi, că în multe situații putem evita acest lucru. Să învățăm să plănuim în aspectele vieții unde vrem o schimbare, trebuie să învățăm să plănuim, pentru că fără asta nimic nu se va schimba. Și trebuie să avem grijă că Hristos din noi să crească și să ia chip. Pentru că este important să înțelegem că fiecare din noi aici nu suntem încă tot ceea ce putem deveni. Și vorbesc de aici pe pământ, nu vorbesc încă de cer. Nu suntem încă tot ceea ce putem deveni. Putem lăsa mai mult Hristos să ia chip în noi. Și atunci, cu adevărat, vom fi oameni înțelepți și în această lume de lup și de șer și cu toate aceste pericole, cu harul lui Dumnezeu, vom putea trece cu bine. Dumnezeu să ne ajute să învățăm să fim înțelepți. Amin. Hai să ne plecăm capete. Și să ne